Salut! Astăzi o să vorbim puțin despre noțiuni de bază în Sony Vegas. Pentru că am făcut câteva tutoriale și poate ele nu sunt destul de clare pentru că probabil nu știți noțiunile de bază în Sony Vegas. Totuși, o să mă apuc să zic câteva acum, cu speranța că voi puteți să le înțelegeți foarte bine și o să vă descurcați mai bine pe viitor. Primul pas ar fi să deschid un proiect nou. Ok. Primul lucru pe care vreți să-l faceți în momentul în care deschideți un proiect este să vă duceți aici la Properties și vă setați rezoluția proiectului. Eu am 1280 x 720. Asta înseamnă rezoluție HD. Dar voi puteți selecta de aici una dintre rezoluțiile și setările deja făcute. Dacă vreți să vă creați una nouă, să zicem, o să setez pe asta și o să vreau să-i modific rezoluția 925 pe 720. Frame-urile o să vreau să le modific la 30. Aici nu modific. O să dau OK și Apply. Sau, dacă îmi plac foarte mult setările și vreau să le mai folosesc pe viitor, aici la Template introducem un nume cum dorim. Eu o să pun 1, 2, 3, 4 și vă duceți la Save Template. Ok. Și de fiecare dată când o să mergeți aici, o să duceți aici jos și o să aveți salvat acolo. Bun. Primul lucru când vreți să începeți un proiect nou și vreți să introduceți partea video sau audio, prima dată trebuie să introduceți track-urile. Ce sunt track-urile? Sunt două linii, audio și video, unde vă puteți așeza partea video, respectiv audio. Dăm click dreapta. Nu știu ce a fost asta. Dăm click dreapta și apăsăm Insert Audio Track. Acum, aici putem pune numai partea audio. Adică putem pune o melodie sau, nu știu, sunete, efecte sonore, etc. Pentru a introduce partea video, dăm click dreapta și dăm Insert Video Track. Bun. Acum o să descarc o poză de pe internet pentru că nu am una deja pregătită. O să iau asta. Nu contează. Ok. Bun. Pentru a căuta clipuri, melodii sau poze în calculatorul nostru, mergem la Explorer. Bineînțeles, putem intra și My Computer și să le dăm drag, ținând apăsat click stânga pe poza, clipul sau melodia respectivă și aducând în Sony Vegas. Sau mergem la Explorer, dăm un refresh în cazul în care, după ce am deschis Sony Vegas, am descărcat ceva și vrem să introducem Sony Vegas. Dăm refresh și vom observa că a apărut aici. Bun. Îi dăm drag în Sony Vegas. După cum puteți observa, nu putem să punem video sau o imagine în partea audio. Bun. Acum, noi vrem să lungim această imagine, respectiv clip, să dureze mai mult. Pentru asta ținem click stânga apăsat la capătul lui și îl ducem spre dreapta. Ca să-l scurtăm, îl ducem spre stânga. În cazul în care această imagine ar fi un clip și ea s-ar termina în punctul acesta, pentru că punctul 0 al unui clip este de la stânga și punctul în care el se termină merge spre dreapta. Dacă el se termină în punctul acesta, va trebui, în cazul în care îl ducem spre dreapta, va trebui ca el să se repete. Adică, din punctul acesta,
va porni un nou clip exact la fel cu cel de dinainte. Dacă vrem să încetinim și să meargă mai încet clipul, ținem apăsat pe CTRL, mergem la capătul lui și îl ducem spre dreapta. Astfel el se va încetini. Mai este o posibilitate de a-l încetini, dând click dreapta, Insert Remove Envelope, Velocity. Și aici o să apară o linie verde. Dăm click pe ea și o mișcăm în jos. Acum clipul o să meargă la fel, foarte încet. Cum e o imagine, nu aveți cum să observați chestia asta. Dar sunt sigur că dacă aveți puțin timp liber și aveți de gând să vă jucați cu un clip, o să vă iasă super. Bun. În caz că vrem să îl facem să miște mai repede, el a fost la 100%. În fine, nu nimeresc eu acum. În caz că vrem să miște mai repede, ducem velocity în sus sau ținem click stânga, nu, ținem CTRL apăsat, mergem la capătul clipului și îl ducem spre stânga. Bun. Acum o să vă arăt cum faceți tranziție între două poze, respectiv clipuri. Sunt două moduri de a face tranziții. Odată cu fade, care e o chestie foarte simplă. Mergeți la capătul unei poze sau unui clip, în colțul dreapta sus sau stânga sus, până scrie Fade Offset. Și după care mișcați la stânga. Dacă ați mers în colțul dreapta sus cât doriți, iar în partea stângă sus mergeți spre dreapta cât doriți, în funcție de cât de repede vreți să se termine clipul. O să vedeți cum arată. Eu o să scurtez ca să nu mă dureze așa mult. Deci cum puteți observa, el se aprinde ușor și se stinge. Acum vrem să facem o tranziție cu această poză. Pentru a face asta avem două metode. Odată le unim, împingem poza din dreapta spre cea din stânga sau invers și între ele se va face o tranziție asemănătoare cu cea dinainte. Una va dispărea și cealaltă va apărea. Și introducem una în alta în funcție de cât de repede vrem să producă tranziția. Adică poate să producă și foarte repede. După cum puteți observa. Sau mergem la Transitions și avem aici câteva efecte de tranziție. Eu o să aleg la Iris pe aceasta. Cum o introducem? Ne ducem în dreptul ei, ținem click stânga apăsat și acolo unde clipurile noastre se unesc, îi dăm drag. Bun. Aici putem edita efectul de tranziție. Puteți observa că se schimbă. Putem să-l facem roșu. Etc. Bun. Acum, cum introducem un text? Să zicem că vrem să introducem un text deasupra acestei poze. Da? Pentru asta va trebui să ne ducem pe trackul la video, dăm click dreapta și dăm Insert Video Track. Pe linia de deasupra ei, care este un alt video track, dăm click dreapta, Insert Text Media, scriem ce dorim, după care ne putem juca cu textul. Eu vreau să fac să apară după tranziția aceasta,